Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, mucenicii Tăi, Doamne, într un nevoințele lor, cu unele nestricăciune au dobândit de la Tine Dumnezeul nostru, ca având tăria Ta pe chinuitori au învins, zdrobit au și ale demonilor neputincioase îndrăzniri, pentru rugăciunile lor mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Pe faraon, cel ce se purta pe car, l-a cufundat oiagul lui Moise, cel ce a făcut oarecând minuni, lovind în chipul crucii și despărțind marea și pe Israel, cel ce fugea pe destru, l-a mântuit, pe cel ce cânta cântare lui Dumnezeu. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Fiind luminați cu daruri mucenicești și stând cu dragoste înaintea lumii celei mari, cu tonul luminaților mucenici, risipiți norii sufletelor noastre și furtuna patimilor cu darul la tot puternicului nostru Dumnezeu. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Ceata mucenicilor, dându-se cu totul lui Dumnezeu, celui ce vede toate și legându-și sufletele de dragostea lui, au deslegat nodul răutății și dăruiesc deslegare de păcate celor ce-i fericesc pe ei cu credință, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cei ce, prin ostenelile chinurilor, au sfârmat cu adevărat pe vicleanul și din zavistie mulți ani au fost ascunși. Astăzi s-au arătat și pe mâini de preoți înțelepțit de Dumnezeu, aduse în biserică, dând lumii mântuire. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Izbăvește-mă, Fecioară Maică, de și văzuți și nevăzuți, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cuvântul văzut, care era nevăzut, și cu liniștea ta putălește valul patimilor mele, tu singură, îndreptarea oamenilor. Doamne, cel ce ai făcut cele de deasupra curgului ceresc și ai dizi biserica, Tu pe mine mă într-un dragostea Ta, că Tu ești marginea doririlor și credincioșilor întărire, unule iubitorile de oameni. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, înfierbântându-vă de dumnezească dragoste, a mucenicilor, ați stins focul necredinței -ne cu râurile sângelui vostru și strălucind ca niște stele luminoase toată lumea cea din soare, ați luminat-o. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Moaștele cele luminoase ale mucenicilor strălucesc lumina de dămăduiri, celor ce cu credință aleargă către dânsii, că daruri au scos din izvoarele Mântuitorului, răvnind patimile lui celei de bunăvoie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Turnurile credinței jerfele lui Hristos ascunse fiind mai înainte cu mulți ani, acum s-au arătat și cu evlavie și cu vioșie, au fost aduse în biserică de mâini de arhereu și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Bucură-te ceea ce singur ai născut pe Domnul la toate, bucură-te ceea ce ai mijlocit bucuria oamenilor. Bucură-te munte umbros și netăiat, bucură-te prea curată întărirea credincioșilor. Doamne, cel ce ai făcut cele de deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica, tu pe mine mă întărești într-un dragostea ta, că tu ești marginea doririlor și credincioșilor întărire unule iubitorile de oameni. Tu ești tăria mea, Doamne, Tu și puterea mea, Tu, Dumnezeul meu, Tu, bucuria mea, cel ce nu ai lăsat sânurile părintești și a noastră sărăciei cercetată, Pentru aceasta, cu prorocul Avacum, strică tre Tine, slavă puterii Tale, Doamne, Sfinților Mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Jungherea și moartea ta cea de bunăvoie, dătătorile de, de viață, a dorit-o ceata nevoitorilor și răbdând multe feluri de osteneri, s-a mutat la dumnezească veselie, cea fără de durere, cu mulțumire, cântând, slavă puterii tale, iubitorile de oameni. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, înconjurându-se cu platoșa crucii și întărindu-se cu dragostea cea dumnezească, mucenicii cei dumnezești, au risipit unirea vrășmașilor și taberele lor, le-au pierdut prin credință cu o sârdie cântând slavă puterii tale, iubitorile de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Luminindu-vă cu podoabele faptelor bune, v-ați îmbrăcat cu haină roșie din sângele muncenicesc și purtând semnul crucii cel de biruință ca un șeptru, V-ați învrednicit cu adevărat a împreună cu Hristos, câștigând nădejdiile celor fericiți. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maica lui Dumnezeu, binecuvântată, preacurată, dumnezească podoabă a purtătorilor de chinuri, ceea ce ai îndumnezeit, firea noastră cea căzută prin sfatul șarpelui, Izbăvește-mă de toate smintelele vieții și mă învrănicește să aflu mântuire. Pentru ce mai lepădat de la fața ta Cel ce ești, lumina neapusă, și m-a acoperit în întunericul cer străin pe mine păcătosul, ci te rog, întoarce-mă și la lumina poruncilor tale îndreptează căile mele. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, păzind moaștele Sfinților tăi, mântuitorile, care erau ascunse de multă vreme, le-ai arătat precum ai binevoit spre sfințirea și mântuirea poporului tău cuvinte și spre rușinarea vrășmașilor celor ce te hulesc pe tine. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Gheața înșelăciunii ați dospit-o cu căldura credinței măriților și trecând peste muntele durerilor la reclinurilor de multe feluri, v-ați odihnit către cetatea cea de sus, fiind întrarmați cu dragoste și plin de slavă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu răbdarea bătăilor, toată mânia vrășmașului au alungat-o și cei tari și fiind chinuiți și spânzurați și în foc materialnic aruncați, toată materia nedumnezeirii au ars -o cu harul și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mai cinstită ești decât puterile cer de sus de Dumnezeu dăruită, că ai zămislit pe cuvântul cel ce toate le-a făcut cu cuvântul și ai născut pe Cel ce s-a născut din Tatăl, fără de stricăciune mai înainte de veci prea curată. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și te rog, ridică-mă din adâncul răutăților, căci către tine am strigat, auzi-mă, Dumnezeul Mântuirii mele. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! ca niște crini răsăriți în văile cele duhovnicești, pe toții îi umpleți de miros dumnezeesc prea lăudaților, și toată răutatea sufletelor o îndepărtați purtătorilor de chinuri, vrănicilor de laudă, sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Sângele cel închegat al mucenicilor, vindecă rănile sufletelor, că și cu acela rănind tare pe vrășmașul prin Dumnezeescul Duh s-au făcut casă de sănătate fără de plată celor ce cu căldură certă măduiri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cerești, muțenicilor, de la Mântuitorul biruință celor binecredincioși împotriva vrășmașilor, iar pe Arhiereul cel ce v-a adus moaștele voastre cu dragoste fierbinte, cereți bunăvoința cea de sus. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din tine s-a arătat Dumnezeu oamenilor prin luarea de trup, prea curată, cel bogat a luat din tine a mea sărăcie, dăruindu-mi în întrări, intrările nemuririi. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele, și te rog, ridică-mă din adâncul răutăților, căci către tine am strigat, auzi-mă, Dumnezeu, mântuirii mele. Din pământ strălucind ca niște luminători, toată negura păgânătății ați alungat și pe credincioși ați luminat, Dumnezeieștilor mucenici, ai trăimii apărători. De pogărârea lui Dumnezeu, focul s-a rușinat în Babilon, oarecând, pentru aceasta tineri în cuptor, cu picioarele vesele, ca într-o grădină verde, săltând, au cântat, Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri! Sfinților muncenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, cu muncenicia, făcând vă odine oară cunoscuți, Celui ce va zidit și ascunși fiind în taină acum, în chip de săvârșit v-ați arătat, prelăudaților mucenici, nouă care cântăm, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Scoateți oamenilor astăzi apa mântuirii din fântâna care îi ca din niște păraene materialnice, din moaștele mucenicilor și cântați celui ce i-a mărit pe din și binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cei ce s-au arătat prin chinuri locașuri luminii, ascunși fiind de mulți ani în ascunzătoare întunecoasă, au strălucit ca niște luminători din locuri ascunse nevoitorii tăi Hristoase, povățuindu-ne pe noi la lumină. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prorocii au vestit mai înainte adâncul tainei tale, Fecioară, că ai purtat în pântece pe Dumnezeu să mislit din preacuratul tău sânge feceară și l-ai născut în două firi spre mântuirea și răscumpărarea noastră. De șapte ori nebunește arar sculptorul chinuitorului haldeilor pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia mântuiți de o putere mai mare, făcătorului și mântuitorului i-a strigat, tineri binecuvântați, preoslăudați, popoare prea înălțați într-un toți vecii. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! ca niște vițe ale viei, celei fără de materie, fiind mucenicii, ne-au înflorit nouă strugurii cunoașterii de Dumnezeu și au dres tuturor vin de nemurire, ca fără să înceteze cu adevărat beția cea de suflet stricătoare, cântând, preoți binecuvântați, popoare preanălțați pe Hristos în veci. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cu scurgerile sângelui au secat râurile nebuniei dolești și focul poruncii tiranului, celui fără de Dumnezeu l-au făcut cenușă nevoitorii pentru slava lui Hristos și au adăpat din destul toată inima care cu credință cântă, preoți binecuvântați, popoare prea înălțați pe Hristos în veci. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul! Cel ce mai ales dintre arhierei, pornindu-se cu sfințirea, a făcut aducerea moaștelor voastre prea fericiților, și în fiecare an o cinstește pe dânsa împreună cu toată tagma cea sfințită, cântând, tineri binecuvântați, preoți, lăudați, popoare prea înălțați pe Hristos în veci și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfințită fiind de Duhul născătoare de Dumnezeu, cea cu totul fără de prihana, ai născut pe Sfântul, cel ce se odihnește pe Sfinți și pe însuși făcătorul de bine Dumnezeu, care sfințește pe toți cei ce cu credință strigă. Tineri binecuvântați, preuți laudați, popoare preanălțați pe Hristos în veci. Să lăudăm bine, să cuvântăm, să ne închinăm Domnului, cântându-l și preanunțându-l pe dânsul într-un toți vecii. De șapte ori nebunește ars cuptorul chinuitorului haldeilor pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia mântuiți de o putere mai mare, făcătorului și mântuitorului i-a strigat, tineri binecuvântați, slăudați, popoare preanălțați-l într-un toți vecii. Spăimântatul s-a cerul și marginele pământului s-au minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceea pe tine născătoare de Dumnezeu, voievozii oștirilor îngerești și omenește mărim. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! unul pe altul, îndemnându-se spre viață și povățuindu-se între dâns și să fie îndrăzneți, nevoitorii au suferit chinurile strigând, iată vremea este prielnică, să stăm și să biruim pe vrășmașul, că Hristos împărțitorul de răsplată, cel ce pentru noi a voit să pătimească, ne întinde cu nunile. Sfinților muncenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi, unul pe altul, îndemnându-se spre viață și povățuindu-se între dâns și să fie îndrăzneți, Nevoitorii au suferit chinurile strigând. Iată, vremea este prielnică, să stăm și să birim pe vrășmașul, că Hristos, împărțitorul de răsplată, cel ce pentru noi a voit să pătimească, ne întinde cununile. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Înălțatul te-ai pe lemn, cuvintea lui Dumnezeu și ai atras către tine cetele mucenicilor, care au închipuit patima și junghierea ta, pe care de bună voie ai luat-o, stăpâne din mlostivirea cea pentru noi. Pentru aceasta, dorind după tine vitej, o ca niște jerfe sau junghiat, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Învrănicindu-vă, prea lăudați mucenici, purtătorile de chinuri, a împărțit pururea cu Hristos în ceruri cu bucurie, cereți biruință binecredincioșilor creștini și Arhi păstorului și sufletească mântuire tuturor celor ce cu credință vă laudă pe voi astăzi. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nor al soarelui, celui duhovnicesc, alungă norii sufletului meu. Poarta lui Dumnezeu, te rog, deschide mușile dreptății, stăpână, și mă îndreptează către intrările cele bune, fecioară, izbăvintă mă de smintelile cele de multe feluri. Spământatul sa cerul și marginile pământului s-au minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău, s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceea, pe tine, născătoare de Dumnezeu, o știrilor îngerești și omenește mărim. Surpând cu adevărat înșelăciunea vrășmașului și de zăvistie, fiind ascunși vreme de ani îndelungați, v-ați arătat nouă prea lăudaților mucenici, tămăduind patimile sufletelor noastre și vindecând durerile trupurilor într-un a Dumnezeului nostru. Chivernisește prea curată sufletul meu celticălos și te milostivește spre el ca alunecat de mulțimea greșelilor într-un adâncul pierzării prea curată și în ceasul morții scapă-mă de demoni ce mă clevetesc și de toată pedeapsa Și prin inima ta, fecioară curată și fără de prihană, a trecut cu adevărat sabie, când ai văzut pe fiul tău înălțat pe cruce, prea curată, binecuvântată Maria scăparea celor păcătoși, născătoare de Dumnezeu, întărirea credincioșilor. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.